Elsa își transforma rochia din rochia de iarnă în rochia de primăvară și am luat modelul high poly și l-am făcut low poly. Cumva o să sune așa foarte românesc. Ce te faci artist? Că ajungi muritor de foame. Ce faci cu arta? Bagă și tu ceva mai pragmatic acolo. Bine, bine! Hell yeah! Nu luați jocurile în joacă, trebuie să vă jucați mai mult. Eu știu că când eram mai mici, mă duceam în lume și a păstrat aceeași... Și noi doar... Cum să dau la cum? Da, deci eu avem alături de noi pe Lidia de la Those Awesome Guys și în culise avem pe Cristian. Amândoi sunt artiști, sunteți artiști 2D? El... Altfel vorbim acum. Ok. Alt nivel. Și emotional support în cadrul acestui interviu. Tu ești artistă 2D și faci splash screen-uri și tot ce ține de 2D-ul pentru Those Awesome Guys. Da. Știu că aveți jocul cel mai popular este Move or Die. Încă mai lucrați la asta? Încă mai lucrăm, da. Încă e viu și cât este viu îl susținem cu ce putem noi mai bine. Partea mea implică splash art pentru update-uri, concepte de personaje, pentru personaje noi in-game. Ce mai fac? Cristian, ajută-mă! Am văzut și pe site. Pe site am văzut că sunt niște chestii care par stilul tău. Așa, da, și asta ține mai mult de Those Awesome Guys. Am făcut ilustrații pentru site, mai fac ilustrații pentru pitch decks, că în ultimul timp ne axăm pe publishing. Da, am și văzut. încercăm să cucerim așa noi potențiali dev și jocuri și personalizez așa. Jocul e super mișto, chiar l-am jucat de multe ori la petreceri, e super tare. În 4 să îți dai, practic, să-ți bați prietenii, că la un moment dat cineva e mai bun. Da, mereu. E ăla să-și ia hate. Da, da. Da, dar aș fi vrut să simți ce am simțit și eu, satisfacția de a bate pe cineva. Ok, și am văzut că mai sunt 2 jocuri peste de la Move or Die, mai sunt vreo sau 3 jocuri la care ați făcut publish. Care este, sau de ce faceți asta sau cum ajutați studiourile indie? Că alea sunt jocuri indie ce am văzut. Monster Prom și mai era ceva. Monster Prom, un card game parcă. We don't talk about floppy nights, cumva, dacă e card game sau Deepest Chamber. Cred că Deepest Chamber parcă era card game. Pot să spun despre partea pe care o fac eu ca să susțin, pentru că este o întreagă echipă care se axează cu marketing și cu tot felul de experiență aici. Cristian știe mai mult. Eu pot să spun așa pe felia mea mai mult ce fac la Those Awesome Guys. Asta e, înainte de asta să ne spui cu ce se ocupă Those Awesome Guys și ce fel de studio este. Eu știu doar că este un indie studio cunoscut pentru Move or Die. Da, păi da, asta a fost Nick, el a făcut Move or Die și ca să poată să publice jocul a făcut o companie și a crescut în timp. Câți sunteți în studio? Suntem și din România, dar sunt și din state. E că lucrează remote ceilalți, nu? Acum cu pandemia chiar a ușurat ok, da, într-adevăr. Asta e trendul. Eu chiar l-am cunoscut pe... Îi spuneți Nick? Nicolae Berbeci. Așa. L-am cunoscut la un Game Jam, cred că era Global Game Jam 2018 sau 19 și era tare, că la un moment dat era în subsol și era acolo cu căștile pe urechi și chiar făcuse o prezentare și era "This message was recorded din, nu știu ce, într-un subsol al unui clădiri." Da. Și fix l-am văzut acolo, când eram, oare ce o face? Dar mișto că a băgat în prezentare și m-a lămurit. Da, e foarte carismatic, așa reușește să combine umorul și grit. Și Move or Die e vocea lui aia, nu? Care zice, "This is the narrator speaking." Nu cred că a fost un narator angajat. Crezi? Da? Adică știi de fapt eu... De fapt a fost, dar adică nu vreau să... Dacă a fost el, nu știu de asta, nu. E un narator. Ok, bine. Atâta aveam curiozități de astea. Da, suntem mai multe
echipe. Echipa de marketing, echipa de scouting, echipa de artă și Cristian, omul bun la toate. În ultima vreme ai făcut și chestii extra muncă? Să mai vreo șpârlă, vreo ceva, vreun NFT? Un NFT, nu m-am băgat la NFT-uri. Dar mereu am făcut și niște freelancing pe lângă. Cu ce proiecțiile simțeam că se potrivesc pe stilul meu și totuși au un scop mic, ca să nu ajung la un burnout dintre ăsta sever. Dacă nu. Dar nu în industria jocurilor. Freelancing-ul nu a fost neapărat pentru jocuri. Am mai făcut un sticker pentru o cafenea, am mai făcut ilustrații de carte pentru copii. Uite, asta ești tu, ok, dau aici. Așa. Și chiar mă gândeam, vorbeam cu Georgiana care merge, ăsta l-am văzut pe site. Da, așa, ilustrații pentru website. Da, e o colecție drăguță și ăsta e de la Monster Prom. Tot pentru social media, o ilustrație pentru un announcement. Nu mai știu la ce eveniment participam, dar ca să fie așa ceva mai interesant decât un asset din joc și un titlu. Da, am văzut că acolo sunt mai flat, așa, mai outline și așa, și ăsta e mai stilul tău. Da, l-am făcut mai randat așa. Da, e drăguț. Cum ți-ai descrie tu stilul? În primul rând aș zice că nu am un stil. Deci mie mi se pare că e așa all over the place. Dar am mai auzit de la oameni că observă ceva aparte și am să-i cred pe cuvânt. Dar cumva alegerea conștientă pe care am făcut-o când lucrez a fost să fie fun, așa un hedonism dintre ăsta maxim. Pentru că mă influențează foarte mult starea de spirit când lucrez la ceva. Și îmi plăcea să lucrez și la chestii horror, Diablo 2 mi-a plăcut foarte mult, dar mă încărca emoțional foarte tare și am zis că ok, contează cum rămân la final de zi și am ales să merg pe partea așa mai pe veselie, pe umor. Da. Și astea au fost lucruri pe care la Those Awesome Guys au fost lucruri care au fost apreciate și încurajate. Și asta îmi place foarte mult. Asta îmi place cel mai mult la... Da, cam majoritatea astea sunt vesele, adică sunt cute și funny. Da. Asta încerc. Deci e o serie personală. Da, sunt drăguțe asta, m-am uitat și cu Georgiana. Și cred că ce a plăcut Georgianei? Roșioara asta cu mânuțele. Da. Și asta, da. Da, sunt foarte mișto astea, ne-am uitat și noi. Îmi place foarte mult character design și personajele și mi se pare că mult din umor iese din expresii, din poziția corpului, din... Nu, acting e prea mult spus pentru ceva neanimat, pentru ceva static, dar... Dar și static, într-adevăr, le dai dinamică și... Să fie dinamice, da. Expresiile fețelor și postura le dă dinamism, cum este majoritatea lucrurilor. Da, uite, acum că zici, da, e obvious, da. Da, mișto. Da, și multe sunt lucrări făcute, sunt lucrări personale, pentru că am vrut să învăț character design mai bine și este un grup și pe Facebook și un site Character Design References și Character Design Challenge și participam... Cool. Și îți dădeau teme de-astea? Erau teme, da, și sunt foarte mulți oameni care participă, mulți artiști incredibil de talentați și a fost așa o ocazie bună să nu desenez în întuneric, să am un canal pe care să le pun așa, să am un motiv dincolo de îmbunătățire. E greu să desenezi ceva, nu? Dacă hai să desenezi ceva. Așa, da. Ceva. Dacă îmi citești un gen 3 cuvinte și să faci o ilustrație cu asta, parcă deja îți dă o direcție și vezi ceva. E constrângerea în care se manifestă creativitatea. Da, exact. Sau se poate manifesta. Asta e grup de Facebook sau e... E și grup de Facebook, au și pe Instagram, cred că și Twitter acum. Și au și un site și fac și un design quarterly, character design quarterly. Și în fiecare lună ei dau câte un prompt. Promptul, tema de luna asta este... Animal Olympics. Okay. Și deja, nu știu, cred că îți vin idei. Au pus și acolo o ilustrație foarte drăguță. Și uneori sunt artiști din industrie care dau feedback pentru niște finaliști și de obicei se selectează tot așa un grup de oameni, de
first place, second place, third place. Ok. Și se face submit tot pe pagina asta? Și pe Facebook, Eu am Pe dat Facebook submit le pe Facebook. le postezi pe wall? E un... La ei pe pagină. ok. Și le pui acolo, nu? Și în 24 de ore ei acceptă sau nu. Că nu postează orice. Ok. Au un filtru așa să nu fie lucruri oribile. Că mai sunt, din păcate, e Facebook și mai sunt. Mai era un grup pe Facebook, se numea Daily Speed Paint. Da. Cu Y. Ia l-am găsit, ăsta e. Speed paint. Nu este Speed Paint, este Speed Paint. Că scui piartă. Și tot așa, ăsta e pinned mesajul, aici este brieful, practic dă 4 cuvinte sau 4 categorii și îți alegi una și postezi. Și în fiecare zi se schimbă astea. Și la un moment dat o să vezi că sunt unii care postează regulat, care sunt foarte buni. Sunt și chestii de genul care te încurajează un pic, așa vezi, mă, că pot și eu. Dar la un moment dat găsești unele super bune și te întrebi, cum le-au făcut în jumătate de oră, că n-are cum. Uite, de exemplu asta, are super atmosferă, nu mă risc acum. Uite-o pe asta, nici nu înțelegi ce se întâmplă. Sigur pot mai bine de atât. Da, asta e factorul care te încurajează. Da, uite aceea niște... Legume. Atunci am început ca majoritatea artiștilor din copilărie, creând propriile povești, propriile personaje, fantezie, escapism. Ai făcut ceva școală de arte sau... Am făcut facultate de arte. Înainte de asta am avut așa o educație cât se poate de clasică, liceu de mate info. Da, exact. În facultate, când am avut oportunitatea, am aplicat, am intrat, din fericire. Și... Aici, în București? Nu, în Iași, la Facultatea de Arte Vizuale George Enescu, din Iași. Și aveai și vreo secție? Ce secție? Secția de grafică, care s-a specializat apoi pe grafică publicitară. Dar eu sunt un graphic designer oribil, deci nu mi-a plăcut și nu am îmbunătățit skill-urile alea așa cât să trec cursurile. Cel mai mult mi-a plăcut să fac ilustrații de carte pentru copii, le lucram în acuarelă tradițional, făceam și cărțile obiect, lipeam ilustrațiile pe carton, pe mucava, făceam cartea de la zero, arta scrisului, scriam acolo, da. Și chiar astea au fost proiectele mele preferate. Ai avut mai multe proiecte cu ilustrații de carte, să înțeleg. La facultate. Ok. Da. Astea erau în cadrul facultății sau erau... Da, în cadrul facultății. La examenul final era... ok. Mă gândeam că ai făcut ciubucuri din timpul facultății. Am făcut și niște ciubucuri, dar sincer nimic ce am păstrat sau așa arăta. Ok. Așa, și după ce ai terminat facultatea, ce ai găsit ca job sau? Am avut așa un foarte mare noroc. Un coleg de facultate mi-a zis: hei Lidia, nu vrei să vii să lucrezi la mine la firmă? Căutăm ilustratori pe ilustrație digitală. Era vorba de niște cărți interactive, deci trebuiau făcute pe layer ca să fie apoi personajele animate. Și am zis că de ce nu? Eu chiar visam de când știam că există posibilitatea de a lucra ca artist în jocuri. Asta mi-a fost dorința, dar am zis că e un început bun. Plus erau cam singura firmă din Iași de jocuri. Am zis că măcar așa I get one foot in the door și poate ajung să lucrez și pe jocuri. Și după un an de făcut ilustrații digitale pe o platformă proprie, o platformă, care e cuvântul? Specifică. Ok. Playtales, nu știu dacă să spun sau nu, era o platformă. După un an am trecut pe cumva ceva ce urma să fie un proiect de mare succes, care aș zice Frozen. Era un match 3 game. Ok. Tematizat pe Frozen, pentru că firma la care lucram colabora cu Disney Interactive. Disney Frozen. Okay. Publishing, da. Și am făcut și eu acolo pentru jocul ăla niște texturi pentru personaje 3D, niște tot așa ilustrații în game, asset-uri în game pentru events, layout pentru harta jocului. Deci ăsta era un fel de jocul era 3D și tu ai fost un fel de texture artist sau? Am făcut o grămadă de chestiuțe mici.
Am făcut și texturing, am făcut și asset-uri 2D, am făcut și... Ai făcut și asset-uri 3D, ai zis? Am singura chestie în 3D pe care am făcut-o a fost era un update în care Elsa își transforma rochia din rochia de iarnă în rochia de primăvară și am luat modelul high poly și l-am făcut low poly sub supravegherea și răbdarea de sfântă art directorului Ciprian de atunci și am și texturat, dar tot așa, foarte ajutată. Oricum, ți-ai băgat nasul. Mi-am Sună de băgat parcă te nasul, da. pricepi. Dacă cine te aude acum, hai poli. Nu. Am zis că te pricepi, da? Ok. Și asta a fost tot în Iași? Chestia cu Frozen? Da. Cool. Practic încă stăteai acasă, nu? Cu părinții tăi, cu părinții tăi? Da, am stat cât eram în facultate, după aia m-am mutat acolo la locul de muncă, m-am mutat după. Da, de înțeles. Dar e mișto să stai în perioada asta, să ai mâncare de la părinții, e super. Mie îmi trimitea pachetel pe tren, că eu din Ploiești, și stăteam la cămin și în fiecare săptămână îmi trimitea geanta aia, care o căram după aia o oră până la cămin și mâncam din toate așa. Da. Aveai frigider în care să pui mâncare? Aveam. Cela nu era al nostru, găsisem pe hol, adică... Ok, deci tot studențesc așa. Da, mi se pare că la un moment dat pe ăsta unul, că în fiecare an se schimbau frigiderele, se dispăreau, se învârteau și noi mai furam frigidere, unde găseam îl furam. Cred că, de fapt, să dezvoltă o viață în ei și după aia fac picioare și pleacă singur. Pleacă sigur, Da, dacă da. cutiuța aia din Don't Starve, cu picioare. Da. Ăla Chester. Chester. De Chester, da. Și mai era și masa aia. Masa cu aia. picioare, da. Dar aia se ține după foc, da. E super creepy. Ce te jucai pe vreme? Păi, cred că imediat ce am avut un calculator, fratele meu era cel care știa să interacționeze cu această tehnologie avansată și mă uitam la el cum, nu știu, făcea acolo niște sfere, niște cercuri concentrice, reușea să facă așa niște grafică foarte, bine, primitivă, dar era foarte interesant că o făcea din programare, așa, doar niște input pe tastatură și scoteau. Mi-a explodat creierul meu de copil și cred că primul joc pe care l-am jucat era preistoric. Eu la platformă și aveai o bâtă. Da, cu o bâtă și da. Și apoi, tot așa, fratele meu mi-a făcut, care e cuvântul pe care caut? Care expert? Da, mi-a deschis porțile cumva la lumea asta a gamingului și pe ce mai reușea să pună mâna și ce rămânea acolo pe calculator și când era rândul meu să stau, încercam și eu diferite chestii. Și astea clasice, Oddworld, Abe's Odyssey, mi-au plăcut foarte, foarte mult. Au rămas cu mine. Exact, da. Au rămas cu mine. Ce mai era? Tarzan, Hercule, astea clasice. Tarzan, Hercule, de astea de la Disney, foarte faine. Păi cred că toți din generația aia știm aceleași jocuri, că doar astea erau. Păi astea erau. Mai era și Sanitarium, dacă îl știi. Era un puzzle game în care era într-un sanitar. Nu cred că sanator. Sanatoriu. Sanitar. Un sanatoriu nu sanitar. Te trimit la sanitar. Bine. Trebuie să știu. Asta e? Foarte, da. M-a cam depășit când l-am jucat prima dată, dar încă... Era de ăsta de... Trebuia să interacționezi cu oameni, să afli clues. Yep. Destul de... M-a atras și aspectul ăsta horror în jocuri. Da. Mie parcă văd un 3D cu 2D, are așa un Diablo vibe, dar nu e atât de bine. Dar nu e action, e puzzle. E gen Broken Sword. Broken Sword ai jucat? Nu știu. Era tot pe vremea aia același... Nu știu cum se cheamă genul ăsta. Nu sunt hidden object games? Sau hidden object puzzle games de cauți obiecte ascunse? Trebuie să cauți și obiecte ascunse, dar da, și mai interacționezi cu oameni. Da, tot de genul... Mai era parcă un Octopus, tot astea de te plimbi și investighezi tot, vorbești cu toți. Da. Și mi se pare că mai era un joc de genul ăsta făcut chiar acum. Știi cum se numea Georgiana? Că erau niște băieți de l-au făcut și era jocul lor. E intervievat?
Nu. Dar e interesant ca stil și că încă se mai face așa. Știi, era în genul ăsta, așa. Cu vorbărai, la, era unul cu o pisică care vorbea. Gibus. Dacă La asta a făcut în România de Cum ai Iuju zis? și Cami? Gibus. Ghi- Cthulhu Adventure. Da, ăla. Oameni din Târgoviște, parcă, nu? Da. Mi-am adus aminte acum cu sanitariu, cu ăsta am ajuns la Cthulhu Adventure. Yeah. Da. My cat started talking. You don't know how weird that is, man. That is a very special cat. Ce te-a determinat să mergi pe direcția asta a artei? Cumva, o să sune așa foarte românesc, dar mereu aveam impresia asta, că mereu se zicea ce te faci artist, că ajungi muritor de foame, ce faci cu arta, bagă și tu ceva mai pragmatic acolo, învață matematică, învață informatică. Nu știam în România, nu știam de unde să încep, dar știam că există posibilitatea asta și am zis că merită să încerc și în același timp, nu știu să fac altceva. Asta e, bravo. Eram curios dacă ajungi în punctul ăsta, că așa eram și eu. Păi eu știu să desenez, altceva nu știu. Nu știu, cu cuvinte, nu cu Să citesc, organizare, nu cu... Da, exact. Deci un demers firesc. Un mersul firesc, da, exact. Adică, de ce să lupt împotriva valului, șirului natural a lucrurilor? Chemai, ce frumos! Nu știi să desenezi, nu știi să faci altceva, haide. Da, exact. Nu știu. Care a fost primul tău job în gaming? În industria gaming. În industria gaming. Păi, da, la studioul la care mă angajasem să fac ilustrațiile de carte pentru copii digitale, interactive, am trecut la echipa de gaming, Din același studio? din același studio, da, avea două echipe. Ok. Cum se numea studioul ăsta? Mobility Games, din Iași. Băceau jocuri de mobile? Da, Mobile Games. Super Și cărți și- mișto numele. Da. Te duce cu Yay! You got it! Așa. Și apoi sunt curios ce demers ai avut până ai ajuns la Those Awesome Guys. Sau These Awesome Guys. Sau... These awesome guys, yeah! A fost așa, eu consider că un mare noroc, ca și jobul, că nu știam de studioul ăsta din Iași, mi-a spus un coleg de facultate care se angajase acolo, așa și într-o zi am venit la birou și era o perioadă în care nu aveam prea mult de lucru, că era, știți, perioadele la aglomerate înainte de un update și apoi mai relaxate până vin ideile ce facem cu următorul update. Și eu îmi plăcea foarte mult League of Legends și căutam să o fac pe Morgana, o desenam eu așa, acolo îmi plăcea, mi se părea mie foarte cool. Și vine deodată this new guy, Nick, care vine așa și se uită tu ai făcut asta, cool, ok. A venit în vizită în cadrul, nu știu, era tot așa, un meetup pentru game developeri. Și el venise la firmă să vorbească cu șeful și cu restul echipei. Am jucat jocul lui, am Move or Die, nu știam noi ce urmează să fie. Și... Păi și te-a răpit, nu? Tu trebuie să vii cu mine. Nu, cumva așa am făcut cunoștință cu el și prima colaborare a fost abia la update-ul Viewers vs. Streamers, în care mi-a zis că, hei, vrei să faci un splash art? Da, sigur! Ce șmecher. Da, am făcut un splash art și de la un splash art 2, 3 și apoi niște ilustrații pentru website și după aia mi-a oferit așa o poziție Full-time? full-time, da, să colaborăm și eu am spus da, bineînțeles. Mi s-a părut foarte mișto ce făceam, pentru că simțeam că mi este apreciat așa simțul umorului și aveam așa mai multă libertate creativă, puteam să zburd, să mă simt Da, este foarte bine. bine. Foarte bine, foarte bine. Da, și asta îmi place cel mai mult. Da, și asta cum vreau să te întreb de cum se simte tot lucrul ăsta într-un studio indie.
Adică acum ai și zis că ești apreciată cumva să faci exact ce-ți place ție, ceea ce mi se pare... Da, e foarte, o poziție foarte norocoasă, simt. Da. Cum? E foarte fain. Nu știu, adică nici la jobul vechi nu erau foarte mulți oameni, tot așa eram o mână de oameni, maxim 15 dacă am fost. Și aici, tot așa, inițial erau și mai puțini. Și am văzut în timp cum a crescut echipa și ne-am organizat, adică mai mult ei s-au organizat, eu eram acolo cu nasul, desenam, voi faceți-vă treaba, eu desenez. Da. Deci îmi place foarte mult, pentru că îmi place ceea ce fac. Și bineînțeles că cunosc oameni, nu știu, am cunoscut oameni foarte, foarte tari. Da, care da. Păi cam așa e, în Inspiră. studiouri sunt oameni de același fel, nu? Care... Da, exact. Că asta am avut impresia și senzația la facultate când am ajuns. Eram, bă, toți ăștia știu să deseneze. Exact, my tribe, my people, da. Eu n-am făcut, am făcut liceu tehnic. Uf. La facultate lumea știa să deseneze, era adică mai puteam să vorbim lucruri. În rest eram așa tot timpul, desenam singur pe bancă. Da, e foarte izolant așa, bă, să fii singurul cu un interes diferit față de ești restul. ciudat. Da, asta am simțit și eu, și la facultate, și la primul job, și aici la Those Awesome Guys. Am simțit că cumva îmi găsesc oamenii din ce în ce mai aproape, așa, mai specializat, mai... Da. Da, artiștii sunt fani. Și nu numai. Și nu numai. Da, toți oamenii din indie, cool people. Da, sunt cool. Așa. Nu, căutam să văd ce artiști am Ai listă de artiști preferați? pentru interviul ăsta, pentru că am emoții și uit cuvinte și te uit cum mă pregăti, cheamă. ce drăguț, bravo. Mulțumesc. Scuze, am atins microfonul. Nu, că îi place asta, cred că. Sigur, și-a tras plăcere. Când îi fâși asta, e așa. Stai. Aș putea să încep cu artiștii care mi-au influențat cel mai mult formarea mea ca artist, și anume Sam Nilsson și James Gurney. Poți să-mi spui un pic despre ei? Sam Nilsson este pe lângă faptul că este un artist desăvârșit, a lucrat și pentru Blizzard și pentru Disney și pe lângă asta este și un profesor extraordinar de bun și îți explică, dacă desenezi o piatră, îți explică cum se erodează, îți explică toată știința din spate și ce trebuie să iei în considerare. Eu nu gândesc chiar așa profund lucrurile, dar e interesant. Adică, ca profesor este foarte bun. Eu făcusem niște cursuri pe schoolism și Sam Nilsson m-a învățat care e treaba cu lumina și culoarea. Ah, ok. Da. Bine, asta presupun că le-ai învățat și la facultate principiile, dar presupun că el aprofundează un pic, nu? Cumva la facultate am simțit că, măi, voi știți deja lucrurile astea, nu-i așa? Pentru că ați făcut liceul de arte. Dar am zis, nu știu lucrurile astea. Și cumva și în digital e o diferență foarte mare între acuarelă și cum se amestecă culorile pe hârtie și cum te folosești de albul hârtiei și pui la viuri versus digital. Și pe primele mele desene digitale erau așa niște chestii pufoase și gri și fără saturație, știi, probabil arătau oribil și am căutat online așa, măi, care e faza? Cum dictezi digital? Are cursuri asta pe Schoolism. Că l-am descoperit pe Bobby Chiu, el făcea pe YouTube. Bobby Chiu. Eu știu pe Feng Zhu de la... și Feng Zhu, da, FZ de design, da. Multe principii de bază de la el. Mișto că are multe, gen sunt Mocam, poți să le urmărești și înveți multe chestii. Adică zice și de astea, de profunzime, lumină, culoare, compoziție, zice toate... Exact. Și... Așa, și ai mai zis de un băiat. James Gurney. El e mai mult, lucrează tradițional, dar a făcut niște cărți. James Gurney. G-U-R-N-E-Y. Gurney. Și are astea, cărțile astea, Color and Light și Imaginative Realism, care explică foarte bine. Și din cartea Imaginative Realism am aflat cum el făcea modele din lut
și punea lumina, adică, ca să ai, să-ți faci singur referințele. După ce poți să faci un paint-over? Asta doar nu, referință... Nu, lucra tradițional, doar ca... Da, adică făcea ca studiu, poză mai să-l mult. aibă ca referință. Pentru că așa dai, cumva nu inventezi detaliile, chiar vezi cum interacționează textura. Da, uite, asta volumele. E un cont bun asta, să studiezi și să înțelegi mai bine cum se comportă lumina. Accept. Da. Și aici sunt, da, adică chiar dacă e tradițional, sunt niște principii de bază care se traduc și în digital. Uite, asta e un cont bun. Ok. Asta așa arată el? E foarte simpatic. Autoportret. Așa a făcut Dinotopia. Carte. O să-mi las tabule deschise și o să citesc un pic despre el mai târziu. Așa, și ăștia să înțeleg că au fost top, ăștia ai pus pe primul loc pe amândoi? Da, sunt cumva pentru că pe planul de m-au format, m-au educat, au reușit să expună lucrurile într-un fel în care creierul meu a zis, da, înțeleg. Ok, uite, asta ar fi un pont și pentru cei care vor să înceapă același drum ca și tine. Ok, mai zi-ne artiștii de ăștia șmecheri. Ok. Ce-mi place. Ok, Alexandre Diboin și Jean-Baptiste Monge sunt... Alexandre Diboine. Lucrează pentru jocul Salt and Pepper. Deci are un stil. Băiatul ăsta este... Nu știu, nu mă arată. Are ce știu eu. Nu are ArtStation. Nu l-ai găsit. Pe, nu știu, Instagram. Instagram, pe Twitter. Wow. Și mai și animează. Deci are niște forme absolut delicioase, un design incredibil la lucrări. Bad actors. Și are și plin de umor. Da, uite, chiar are un stil pe care l-ai recunoaște. Cumva... Îmi plac și mâncărurile astea. Păi, dar cumva universul jocului are loc în... E o lume cu mâncare. Ok. De asta. Și sunt croissant nights și... Cred că pe Twitter găsești... Aici cred că sunt mai multe lucruri personale și pe Twitter pune mai mult despre Salt and Pepper. Nu, dacă dau așa... Pe Tumblr, da. This is a night. Uite la... Și face și environment design, și face și 3D, și face, like... cum poate să fie bun la atâtea lucruri? Păi cred că a avut nevoie, sau poate... Cine știe? Sunt oameni care au așa bandwidth nelimitat la skill-uri și intelect. Mi se pare că poți să te și specializezi pe chestie, să rămâi în 2D, dar după aia dacă descoperi tu că Feng Zhu zice că faci în 3D, și faci așa, și paint-over, după aia îți bași nasul și în 3D. Ar trebui să fac și eu asta, dar încă nu. Uite animația aia ce drăguțe. Asta? Asta e Croissant Night-ul de care ziceai. Da, sunt interesante. Deci o râmă. Asta e sinistră un pic. It's like a tiny penis. Ok. Și mai zisei tu, parcă tot încă în francez, mai ai acolo? Îl apreciez din facultate. Jean-Baptiste Monge. Unde găsim despre el? Uite, Instagram. Și pe Google pare că asta e. Deci are așa niște creaturi absolut incredibile. Expresive, caricatură. Creepy and cute, așa. Creepy and cute, da. Unde aia cu gâsca e superbă. Și mi-am amintește așa de ilustrațiile alea lui Leyendecker sau lui Norman Rockwell. Deci ești o librărie de... Nu. Poți să știi, ai o listă. Adică mi se pare admirabil asta. Eu n-am o listă cu artiști. Păi, uite, dacă te întreb eu la un interviu, păi trebuie să-ți faci emisiunea ta. Așa în DMs nu o să meargă, nu? Da, super cute asta, ar merge un trage după asta. Da, exact. Super tare. Nivelul de detaliu și așa
mie mi se părea incredibil cum a reușit să facă el metalul, să pară metal, că prin facultate l-am descoperit și mi se părea, cum poți să fii așa bun? Da, și are expresia asta și pe ideea asta. Creepy and cute. Da, nice. Da. Da, dar în mare parte, deci îmi plac artiștii care lucrează stilizat, așa, care exagerează lucruri, care interpretează ei lumea în felul lor. Să faci un fotorealism ar fi așa de al nostru, povesti de realism. Da, nu, adică îl apreciez acum că știu munca și înțelegerea și aprofundarea din spate, dar da, nu mă mișcă neapărat la fel de mult. Da. Oricum, toate principiile de fotorealism și realism le aplici și în lucrurile forme exagerate, că asta face. Nu știu cum dobândești calitatea asta de a stiliza cumva, că poți să faci niște lucruri să nu arate bine, să arate urât. Și cum ajungi să faci caricaturi sau să stilizezi în felul ăsta în care să nu arate greșit, că e clar proporțiile nu sunt umane, dar cumva... Păi asta e că cred că e treaba asta în care trebuie să știi regulile ca apoi să le spargi, să le ignori, să le... Pentru că clar știe anatomie, clar știe... Da. Deci cumva tu trebuie să studiezi realismul și nu poți să sari direct în... Eu știu, eu am încercat să nu. Nu mi-a plăcut anatomia, nu mi-a plăcut perspectiva. Am încercat să le mai trișez, dar se simte, adică mă prind din urmă lucrurile pe care nu le-am studiat și trebuie să le îmbunătățesc. Da, am simțit și eu asta, că eu nefăcând școală de arte și am făcut arhitectură, n-am făcut arte. Ok. Și nu prea am lipsește anatomia dar am încercat să învăț singur. Tot mai că mi-am dat și seama la un moment dat, nu știu să desenez asta, nu știu să fac. Exact, ce se întâmplă, ce se întâmplă aici. Ce atât de ciudat. Da. Da, așa ai avea vreun sfat pentru cine vede asta și vrea să devină artist digital? Da. Ce ponturi ai vrea să-i dai? Acum că poți, ai puterea asta, no pressure. Cu sfaturile sunt așa tricky pentru că drumul și viața și circumstanțele fiecăruia sunt diferite. Aș zice, nu știu, să-mi dau un sfat cum mi-aș da mie în tinerețe, și anume că you don't have to be the best to add value. Adică nu trebuie să fie cea mai extraordinară chestie, pentru că perfecționismul de cele mai multe ori duce la nu face nimic sau a nu publica niciodată, că nu e niciodată suficient de bun. Și fă public-o, pune acolo, că o să vadă cineva. Și eu când mă uit la lucrările mele mai vechi și simt așa un cringe teribil, încerc să mă gândesc așa mai cu blândețe că ăsta e semn că am crescut. Și e frumos așa să am cumva un istoric al evoluției. Al evoluției, exact, da. Ok. Deci nu fiți aspri cu voi, postați. Ce-am zis? Nu fiți aspru. Aspri. Nu fi aspru. Postează. Da, share it. Și în sensul că asta că poate să fie interpretat foarte ușor că ok, you half-ass it. Dar nu neapărat. Finished is better than perfect. Numai în engleză îmi vin chestiile astea. Da. Cred că stai să cauți listă de ponturi. Listă de ponturi pentru inspirational quotes. Da, exact. Și cred că ArtStation-ul meu este fix dovada filozofiei astea, pentru că sunt o grămadă de greșeli și o grămadă de chestii pe care le-am trișat și nu știu dacă mă sinucid în carieră zicând lucrurile astea. Da. Nu, într-adevăr, că m-am uitat și nu am văzut lucrurile pe care le spui tu acum, că sunt multe chestii greșite. Și cred că da, se întâmplă asta, că doar tu știi și doar tu vezi și doar tu le evaluezi așa. Ei, și alți artiști, sigur. Alții când se uită. Da, adică, dar cine se uită, când același îmi dau seama, cine se uită, se duce așa până ArtStation doar ca să facă hatereală, să critique. Asta nu-i bună, asta nu-i bună, asta ce, uite ce ai făcut aici. Acum, mai mult ca niciodată, avem oportunități și sunt tot felul de studiouri și tot felul de șanse și aici în România și online. Și cu curaj înainte, că e fain. E fain. Și se poate. Nu știu, eu aveam nevoie să aud că se poate. Adică pentru mulți probabil e așa ceva brutal de evident. Da. Cum ar fi în viitor să toată lumea să facă 3D, 2D, să nu mai facă nimeni treabă.
Asta e altă românească din asta în care tu desenezi, nu-i muncă adevărată, ce e asta? L-am prășit cu tine. Da. Adică, da, este loc pentru toată lumea, nu știu, poate sunt foarte idealistă, dar chiar cred. Îți place să faci chestii stilizate, este loc în industrie pentru lucruri stilizate. Îți place să faci lucruri tradițional. Acum apar jocuri lucrate tradițional și digitalizate. Este loc pentru toată lumea, mai ales indie. Indie oferă ocazia asta, oportunitatea asta. Da, pe ei abordează și au curajul să facă stiluri experimentale așa. Mi se pare că un singur joc la care mă gândesc care au folosit la Vue e ăsta, Gris. Gris sau Griș? Gris. Gris știi, da. Mame! Așa, asta e din Devolver, ok. Nu știai pe asta? Ba da, nu l-am jucat, dar Uite, știu. vezi că cred că sunt pictate tradițional. Mi se pare că și Cuphead, nu? E de animat tradițional, pen and paper. Da, pe animația aia veche de Jackie Chan. Rubber Hose Animation. Da. Foarte frumos. Vrei și sunet? E așa totul. Dansează! Foarte tot așa dramatic, intens. Uplift. Eu n-am reușit să-l termin pe asta. E super frumos, dar în tot jocul ăsta alergi, nu omor nimic, eu sunt mai așa, Îți mai... trebuie un challenge, trebuie un inamic. Da, Nu-i doar, nu te satisface doar experiența în sine, așa, de a trece prin lumea aia. da. Trebuie You need to smash. Yes. Dar uite, asta e altă chestie, pentru că, uite, nu știam de prea multe jocuri fără violență sau fără pușchi. Da, nici eu. Pușcat. Și asta îmi place când am descoperit lumea asta de jocuri indie, că vrei să, uite, cum e Journey, vrei să mergi, vrei să interacționezi cu lumea non-violent, ai ocazia asta. Colecționezi chestii. Colecționezi. Uite, chiar este aici. Yay. Alții a căutat și The Gardens Between, asta nu știu. Și Ori, The Blind Forest. Ori in the Blind Forest, foarte frumos, Doamne, vizual, e o bomboană. Da, este super frumos. Asta nu știu cum a fost făcut, dar cred că full digital nu a fost. Da, cred că da. Super frumos, așa. Asta e una din stilurile pe care am încercat așa să le emulez. Îmi place foarte mult. Da, mi-a plăcut. Cred că le-am cumpărat pe amândouă și pe al doilea m-am blocat. Deci m-am blocat. M-am blocat, înțelegi? M-am frustrat și n-am mai plătit în el. Eu am pățit asta cu primul. Serios? Era o porțiune de platforming în care era gravitația invers. Gravitația era în sus, pe niște platforme și creierul meu a făcut scurcircuit. Nu, eu am ajuns undeva Nu unde- înțeleg. Deci tu ai rămas acolo că nu știai să treci, eu nu mai știam o să mă duc, nu mai... Nu mai puteai să Am progresezi. făcut backtrack, am făcut și... Trebuie să vorbești cu game designerul lor. Da, acum. Cum? Acum. Hei, Cine l-a publicat pe asta? Sau cine... O să dăm mesajul direct la țintă. Chiar nu știu cine l-a publicat. Microsoft. Deci, nu o să se rezolve. te duci în studio din România, aici în București, nu? Parcă aveau acolo. Au aici, Nu era da? Microsoft? Parcă am văzut că scria. Au reprezentanța România, nu cred că fac niciun. Ok, reprezentanța și te duci acolo, chiar dacă n-are nimic de a face și spui I demand satisfaction. De Huete o știi? Da, l-am și cunoscut, este și el din Iași. E din Iași? Parcă da, sper să nu fac niciun doxing pe aici. L-am cunoscut în Iași eu, pe el. Ok, gata, ca să fie zrup. Deci știu că a lucrat la Ubisoft și parcă Da. am văzut niște lucruri, uite, a lucrat și la Ori. Holy shit, da, e uimitor. Da. Da, a crescut așa, rachetă. Da, beautiful. Beautiful, într-adevăr. Da, foarte frumos. Te-am dat respawn. Mulțumesc. Embarrassing. Jena. Amândoi. Deci ăsta mi se pare că dă cu
Aici avem niște cărți care se încarcă acolo, vezi? Cărțile alea și alea mi se pare că dai cu o rachetă în cazul ăsta. specială, ok. E o specială, da. Și face un front flip cu care poți să dai pairii la rachete, astea niște gloanțe roz, o să le vezi. Wow. Gotta catch em all! Vezi că vine spre tine acum. Ok, Și ai murit în susul ecranului și n-am mai ajuns la tine. Kill me! după cum ziceam, nu mă pricep. Nu mă, stai, nu dispera. Luăm un level mai ușor, stai așa. Că ăsta e, Da, exact, asta e. ăsta e fix un boss fight. Uite, hai să le facem pe asta de la început. Yeah. Run and gun. Dar ai pornit OBS-ul sau... Cred că e pornit. Nu l-am, scuze. Bună întrebare. Da. Trebuie să aveți și link-urile. Asta e dodge-ul? Stai că nu mai știu nicio controlele. Ah, Ăla e dash. where's the dash? Ah, ok. Y, da. Y. Vezi mai dacă n-a fost așa de rost. Oh, da, da. Pentru că sunteți voi foarte, foarte simpatici. Te treci mai degrabă. Pe cealaltă le face simpatici. Oh. Mai fost Faptul că sunteți simpatici mă face simpatici. Ajunge acasă o să stea pe liceu, probabil. Asta am făcut înainte, asta am să fac după. Ih, Ce fac? nu merge. Aia nu poți să Time to distragi. dash! Am murit. Ai murit și tu. Te-am urmărit. Stay away! Ce cum alergă ăsta? Ok. Au. Nice. Mai am o viață. Repede, du-te și sari. Hai tare! Cum, poți să te mai salvezi? Nu. Nu, trebuia să-ți vezi sufletul, nu? Da. Ah, fuck. Well, Puteai să încerci să dai singură. Uite unde am ajuns. Aproape de jumate. aproape de jumătate. Oh. Ah, e dat Dacă faci double jump, Help! Revive me! Thank you! Îisa! E greu. Nu cred că îl terminăm pe ăsta. Primul nivel? Da. Și eu am așteptări foarte scăzute. Dar jocul ăsta nu poți să termini un nivel din pur și simplu nu poți să-l termini din prima, trebuie să mori de vreo 20 de ori până...
Până practic îl înveți, să joci ca un automatism, așa. Și nu poți să stai pe loc, nici, like, nu știu de ce nu trage by default în continuu, că nu poți, nu-ți permiți să nu tragi. Ei, interacțiune. Am intrat direct în el. Thank you! Sunt jocuri, nu, în care împuști în continuu, tragi în continuu. Nu era ăla Raptor, era ăla cu avionul. Și de mergeai în susul ecranului și trăgea în continuu avionul. Oh, wow. Got you. Mulțumesc. Pop. Ui. Acum te ridici din ce în ce mai repede, o să fie mai greu să te prind. Oh, fuck. Ok. Fugi. Deci trebuie să dăm un dash în aer. Și. Oricum am mers mai departe. Mamă, Zic eu că în 20 de minute îl facem pe ăsta. Ok. Îmi place. Trebuie să mai încercăm o dată. Deci pe aia te jucăm un Vordaia să vedem dacă ăsta cadează. Dacă nu transmit. Direct la sursă. Oricum, dacă e știută problema și nu se poate repara așa ușor, e... Deci suntem neatinși până acum. Stay away from me. Uf. Hai. Direct. I got you. Okay. Și stai, palma aia cum o dai? Mai ai pe toată jump-ul când sari. Double jump, ok, bine. Păi să... Și te-ai dus! Nu te-am văzut! Ok. Deci acum a fost un pic mai rău decât data trecută. Da, pentru că și de data asta dacă mai jucăm o să fie și mai rău și o să fie așa de vreo 50 de ori. Crezi? Până când odată o să fie mai bine. Nu știu. Sănătate! Ia, zici că mă vor dai, vrei? Dar putem să jucăm și cu Cristi și cu... Cristi e răcit, nu? Eu cu omul meu și tu cu omul tău. Cristi, come on. Represent. Take the honor. Sau dacă vreți să rămâneți să jucați, mă vor dai și după aia ne jucăm, că tot sunteți cablați și astea. Da. Da, e că mă vor dai merge repede Rapazai. și e posibil să nu jucăm deloc, știi că e problemuța asta mică. Băgăm niște gameplay de pe YouTube. Și noi doar... Cum sunt alea cu consolele care nu sunt nici măcar băgate în priză, dar personajele sunt foarte exciting games. Funcționează? Oare? Dă-i nou. Nu știu ce am dat. Ce am dat? E ok. Back, ok. Uite că se mișcă super bine. Hell yeah. Îți trebuia să fii 2 player. Couch. Whatever. Eu sunt ăsta și tu trebuie să apeși așa. Customize. Grass. Jake. Finn. Grass Finn. Ice King. Pe Ice King sau vrei tu pe Ice King? Nu, eu pot să fiu Gunther. Gunther? Jake the dog. Bine, atunci. Facem super echipă. Yeah! Eu sunt? Amândoi alegi. Asta îmi place. How do I? Nu, eu știu că e pe rând. Eu grab. De fapt, asta Voi. este doar cel care face parte. Tura următoare, după ce câștig, de exemplu, ea o să aleagă. Îmi place încrederea ta.
Yeah! Supposed to say something else here. Ready? Go. Pune la cufărul tău? Yeah! Give me all the riches! Nu mai pot să car, nu mai știu care e meu. Asta e. A, trebuie și dus la cufăr, holy shit! Dă-te! No! Cu moți! I like bananas. Ready? Go. Și dai drumul la dăștia. Și mi se suie toate acolo, nu-i bine. Opa, opa. Că trebuia să dai drumul la Spider Bombs, care erau ale mele. O duc cu plunge. You make Jake cry. Și scopul jocului e să te miști de asta. Stai, e un pic cam complicat. Cum era? Vor dai. Mereu confund că jump is not move. Mi se pare cel mai tare. Asta? E cu pușcături. Și avem un singur glonț. Și eu îl am. Deci tu pe lângă mine? Oh! You put it to good use. Oh, nu. De ce am coborât? Died. I panicked. I died. Na, tot cu de așa. Vrei să dai pe X. Dar să te mai și le trimiteam pe deasupra să vină la tine. Măi, tu poți fi atent să ai strategii din astea avansate. Frumos. Uite-mă, ha? Why? I can't even jump. Oh, hai, s-a fost tight. You're a rich man. Dacă pe ce să fac păcatul cardinal? Wow! Mamă, dar ce diferențe! Eu m-am jucat mult jocul ăsta.
Măi, nu este 0. Asta este... Nu prea poți face zero. Mulțumește bunic. Oricum. Moist 5. Moist high five. Ok, hai să băgăm un fuzbol. Un 4. Ei! Băgăm astea. În buzunar, la spate, dacă poți. Tu o paup. Bă, cupaci pe gurica asta. Vezi nici nu știe. Deci sunteți ok. I'm gonna release the ball. I got you. Da. Bine! Hell yeah! Așa, băteți-vă ca fetele acolo. Mai ce ca fetele? Yes! Trebuie să faci un campion. Acum te mamă! Hell yeah! E victoria. Felicitări, ați jucat. GG. Eu sunt tare în tenis, aveți grijă. Vă zic eu un ban cu tare în tenis, îl știi? Că pare genul de chestii outdoor. Uite, e mai fun indoor, că strici chestii de rând. Unde? Este. N-am stricat nimic. Bună!